Vezi, i-am atras clienți deja, uite, a văzut lumea că s-a băgat unul aici cu o cameră, a venit lumea deja. Hola, buenas noapteas! După cum vedeți și ați văzut pe imaginile de la început, suntem la Petronas Tower, mare atracție din Kuala Lumpur. Cele mai înalte turnuri până în 2003, când au fost detronate de Taipei 101. Acum încă sunt cele mai înalte turnuri gemene din lume. E mare atracție a orașului, acum se aprind și foarte aproape de noi. No, thank you my friend. Very nice. Ok, da, thank you. Toată ziua aici. Da, ce spuneam, m-a întrerupt ăsta. Ce ziceam? Cele mai înalte, dar la Și video-ul, în afară de Petronas, că trebuia să vi-l arătăm, aici foarte aproape se face o piață, adică într-o parcare se face o piață din asta de mâncare de food trucks. Deci vedem mâncare pe roți. Haide, că plouă! Încep să se aprindă, mă lasă-mă, no thank you. Încep să se aprindă acum, este ora 7 fără 20. S-a strâns o grămadă de lume, eu m-am suit cu camera acolo sus să fac timelapse-ul, era să iau bătaie de la polițai, m-a făcut să mă dau jos, am lăsat camera, după aia m-am urcat iar m-a certat, nu nimic, do it for the YouTube. Și se prezintă, am înțeles că se face și un spectacol cu fântâna asta pe muzică, dar cum plouă nu o să stăm să-l vedem. Toată zona asta din împrejmuirile turnurilor e foarte luxoasă, foarte fiță. Ia uitați și clădirile de acolo și fântâna. Jos este un centru comercial, dar e foarte de lux. Am văzut ceasuri Philippe Patek și nebunii astea de, sau cum zice, Philippe Patek, Pateu, cum îi zice, de $1.000.000. Deci e foarte fiță zona asta. Chiar recomand o plimbare aici, dar seara. Noi am venit și ziua e mai trist, așa, dar seara se aprinde, se iluminează frumos. Am prins noi o zi nasoală, dar s-a norat așa din senin. Și blocul ăla e plin de iarbă pe el. Ce ai, mă? Trebuie barberii blocul. Acolo sunt toate mașinile, toate food trucks-urile, dar a început să plouă mega tare, deci trebuie să așteptăm puțin. Uitați ce frumos se vede templul ăla, casă, nu știu ce e. E foarte fain. Vezi că vine ăsta cu spatele și mă demontează. Se vede foarte fain. Am zis acum vreo 2 videouri și am mers, deci mai zic o dată. Dacă te-ai uitat pe canalul nostru, măcar de 2 ori, consideră să faci tu un subscribe acolo, că pe noi ne ajută foarte mult și pe tine nu te costă nimic. Bă, nu mai fă gălăgie! Pe tine nu te costă nimic și pe noi ne ajută foarte mult. Dacă ești la primul video, uită-te pe canal, vezi dacă îți place și apoi atunci dai subscribe. Dacă nu-ți place, mă înjuri și mergi pe alt canal, nu-i problemă, că sunt obișnuit. Deci da, dacă vrei să ne ajuți, bagă și tu un subscribe acolo. Când se oprește ploaia, când ne-am băgat în mâncare. Aha, deci practic au trecut 3 zile de când am început vlogul ăsta, ne-a prins ploaia aia incredibilă, așa că am hotărât să ne întoarcem din nou aici, la food truck, să filmăm, să vedem cum e. Am făcut ieri turul de mâncare locală, vi-l las pe aici, chiar ar trebui să-l vedeți. Sunt foarte mândru de vlogul ăla și cred că a ieșit super bine și foarte interesant. Deci e despre mâncare zilele astea. Uitați-vă la vlogul trecut să vedeți mâncarea localnică, acum ne băgăm la ceva mai fancy, așa. Dar continuăm în ritmul ăsta, o să trebuie să schimbăm numele la canal, să-i pun, nu știu, rostogolindu-ne prin Asia sau nu știu, că deja chilele încep să se simtă. Hai să vedem ce găsim aici. Să vedem cât mă ține bateria, 30% baterie. Zona se numește Food Truck Park Tapak. În timpul zilei e o simplă parcare, nu găsești nimic aici, dar seara de la ora 6 se umple de camionașe, se umple de camionașe cu mâncărică. Cât e ceasul? Stai să vedem cât e ceasul. 19:48. Iar mă stresează asta. Unde începem? Pe unde încep? Uite, churros aici, Angorea. Da, aici mâncarea, bineînțeles, va fi un pic mai fancy, mai occidentală, mai scumpă, 100% decât în celălalt vlog. Churros. M-au nebunit cu churros în toate astea. Hello! Bubble tea. Asta ce e? Trebuie să ne luăm și noi ceva de mâncare, că ne e foame rău. Naan,
chicken. Mamă, ăsta arată bine. Ăsta arată bine rău. Ăsta chiar arată bine. Vă reamintesc, 10 ringgit sunt 2,20 € sau 11 lei, ceva de genul. Facem așa. Dăm o tură, le vedem pe toate și după aia decidem unde mâncăm, probăm mâncare și toate nebuniile. Trebuie să probăm și ce. Uite mă, Tsunami, ești nebun la cap? Mănânci asta și te ia valul când mănânci. Eu cred că astea sunt spicy. O arată spicy. Tot ce e cu roșu e spicy. Spaghete, pizza, margherita, alfunghi, mushroom, arabiata. 17-18 lei o pizza. Mult. Hello. Aici ce e? Nasi, asta e platul tradițional lor, la lemak și toate astea, e orez cu carne și cu niște peșteri de aia mici foarte sărați, cum se numesc, hamsi, nu știu, foarte mici, așa și sărați, dar sunt buni. Paste, Mango shake. shake de mango, 5 lei. Dar ăștia n-arată foarte minunați. Ăștia da. Oh, ce fain arată ăștia. E în mai bună formă fizică mango ăla decât eu. Uitați. E foarte aproape de turnurile Petronas Tower. Ma, ce frumos se văd. Nu e foarte multă lume, e bine. Ce avem aici? Nasi lemak, da, asta e platoul tradițional, cum am spus, asta e. Nasi lemak. Numai se face orezul cu lapte de cocos. Și e cald. E cald, auzi, e dulce. Se face cu lapte de cocos și e cald. Uy, burrito, quesadilla, huevón. Bueno. Burrito, quesadilla. Que chinguen a sus madres. Cât e? 13. 3 euro e asta? 3 euro de pui, 3 euro și ceva de vită și ăsta cred că e vegetarian, e cel mai ieftin. Tot timpul m-au fascinat astea, păcat că în Spania nu se prea făceau. Aoleu, meat lover. Deci clar o să probăm un burger astăzi. Burger nacho, mac and cheese. Asta ce e? E cafea. Asta e ceai. Vedeți că toți, adică mulți sunt cu măștile. Încă nu s-a calmat situația cu corona. Ce e asta, mă? Eu vreau să mă bag să filmez cum le faceți careva. Poate mi-au și bătaie. Nu duc camera vezat. Hello. Nu știu dacă e observat, aici este prea multe din astea cu brânză. Ce cu brânză? Da, sunt foarte multe. Păi nu, occidentalilor ne plac astea. Fries, cheesy naan, cheesy Păi pentru noi sunt. pasta, Hello, how are you? Musels? Ce e la musels? Chicken bone. Bun, ce ne luăm? Le-am văzut pe toate. Trebuie să ne... Clar, trebuie să ne luăm fiecare ceva diferit, nu? Da, eu știu ce vreau să merg. Eu vreau burger. Acum o să mă înjurați. Bă, te-ai dus până în Asia să mănânci burger. Mi poftă. Ce vrei? N-am mâncat toată ziua cu măseaua asta. Prefer să mă doar măseaua de la un burger decât de la o porție de orez, sincer. No, ceaiuri câte vrei. Green tea, vanilla, caramel, Milo, dinozaur, auzi, dinozaur, hazelnut, mamă, vreau și eu un suc din ăsta. Și eu. Am cerut un bubble hazelnut coffee și mă bag aici peste el să filmez cum. Hello! Mă bag aici peste el să văd cum îl face. E ceai de, adică cafea cu bule. Sunt foarte la moda astea, sunt venite din Taiwan, din câte am înțeles, toate nebunile astea cu ceaiurile și cu bule în ele. Ăla cred că e zahăr, ceva.
A, nu, e praf de cum zice? Hazelnut, de alune din alea. Mamă, arată bine rău, Ralucou. Arată bine, bine. Ăla e lapte. Sper. Hai să dăm și bani la om. Thank you very much. Thank you. Ia. Cum? Terima kasih. Terima kasih. E bun? Deci bine. Nam. Este foarte bun. Văd că mi-ai toate bulele. Mamă, e bun rău. Mi ți-am zis? Mi-ai explodat toate bulele. Haha. La Raluca o să luăm cheesy naan chicken ăsta. Hello! One cheesy naan chicken? Eu mă bat peste toți în casă aici să-i filmez cum le fac. Șmecheria. M-am băgat la el în casă, gata, deja sunt înăuntru aici. Ce fac eu pentru YouTube, vezi? Wow, smells good. Vezi, i-am atras clienți deja, uite, a văzut lumea că s-a băgat unul aici cu o cameră, a venit lumea deja. Mamă, cât ulei e acolo, ești nebun? Bagi mâna acolo, te faci Deadpool. Știi cum aveau la mânuța aia? Aici avem sosuri, acolo e fasole. Acolo taie pui. Țac, pac, țac, pac. Niște brânzic acolo. Să știi că arată bine Ralu. Și după aia mă duc să-mi iau un burger, să văd dacă mă lasă și ăla să intru peste el în casă. Repet, nu spuneți în comentarii, bă, noi vrem să vedem mâncare locală. Aveți un video aici de 38 de minute doar despre mâncare și despre cultura Malaysia. Uitați-vă la ăla și după aia veniți înapoi aici, că eu tot cu ăsta în casă o să stau. Acum vine proba. Este ceapă acolo. Ralu arată bine, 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 bine. Stai să vă șterg balele de la gură, stai un pic. Îmi iau și eu un burger de undeva. Nu știu dacă de la ăsta sau de la ăla am văzut ultimul și ne punem să le probăm. Asta e crispy chicken, moja. Ăsta e doar de pui, deci nu luăm de aici. Nu luăm de aici, dar de pui nu sunt fan la hamburgeri cu pui. Vreau de vită, dacă găsesc, că e mai greu. Uite, ăsta are perișoare. Ăsta perișoare, auzi, chiftele, albondigas. De aici luăm. Cât e unul? A, uite mă, care
Lamb double cheese. N-am mâncat hamburger de miel. Lamb, e miel? Da. Burger, beef, bacon. Care să-mi iau? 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 Deci am luat aici cartofi cu brânză, cu multă brânză, 3 miliarde de calorii. Un hamburger la fel cu brânză și asta e carne de miel, lamb aia e miel, nu? Lamb, uite, nu se vede foarte bine că e pe beznă. Și Raluca cola ce v-am arătat înainte, ia probează. Este un pic spicy, Pișcă? un pic. E foarte bun, cu brânză, cu ceapă, cu pui. Ceapa roșie tot timpul, orice dacă are ceapă roșie și pe savarină dacă pui ceapă roșie, e bună. Cafeaua a lins-o toată. Nu este. Toată masa asta a costat 33 de ringgit, da? 7 asta, 10 asta, 10 asta, 6 asta, 33 de ringgit care sunt, cât era? Sunt 35 de lei, 35 de lei. vreo 7 euro. Țineți cont că noi ieri și alaltă, de exemplu, am mâncat la restaurante mai local, noodles, mâncare tradițională, unde mâncăm amândoi cu 3 euro, 3,50 euro cu băutură inclusiv. Deci e scump, adică e scump. Nu e scump, dar e mai scump să mănânci mâncare occidentală. Arată bine asta. Hai să-l și probezi, decât să mănânci local, știi? Dar na, din când în când te mai pușcă pofta. Ia să vedem. Mamă! Oh. Mamă, ce m-am mântuit. E dulce. E dulce. Dar merge. Și cu viul ăsta la Petrone chiar merită. În aer liber, frumos. E muzică, e ok. Raluca a mers ea. Cât eu am editat video, ea a mers la sală. Ia uite, acum 2 zile. Hai. Hai cu tata, hai. Au, au, au. Nu mai vreau să cunosc de viața mea. Am văzut ăsta de pe partea cealaltă. Nu mai vrei să cobori scări în viața ta? Am văzut clădirea asta de pe partea cealaltă a străzii și mi se pare chiar foarte frumoasă. Așa să vedem ce e și de câte am văzut e o asociație a budiștilor din Malaysia sau ceva de genul. Am căutat și eu pe Google acolo. Uite ce frumos e. Mă bat peste gard că nu pot să văd înăuntru. E închisă, evident, la ora 8 seara. Dar arată foarte frumos. Ora 9 seara și senzația termică e de 33 de grade, dacă vă vine să credeți, la 9 seara. Aici chiar mă bucur că, mamă, zici că sunt în Red District. Aici chiar mă bucur că avem apartamentul ăsta mare și avem și mașină de spălat, că pe bune. Deci aici trebuie să te schimbi de tricou minim de 2 ori pe zi, că dacă nu ești terminat. Deși la ora asta e atât de cald, e incredibil. Bun, cam asta am vrut să vă arătăm astăzi. Dacă vreți veniți și pe Instagram, îl las aici Cristi Șiralu, acolo răspundem tuturor întrebărilor. Bine, mai puțin la hateri. Promit că deocamdată nu o să mai facem videouri despre mâncare. Doar unul am gândit și vreau să vă întreb pe voi dacă ați vrea să facem așa ceva. De ce? Pentru că locul unde vreau să mergem e puțin în afara. Bă, când mă pune să filmez, trec autobuze, mașini, tractoare, unul căruța mai lipsește. Pentru că e un loc care trece puțin de bugetul nostru, e un loc scump, e un loc gourmet, dar mi se pare foarte interesant pentru că în locul acela lucrează doar oameni care sunt nevăzători și când intri acolo și ție ți se pune o chestie în asta la ochi și mănânci practic pe beznă, mănânci pe întuneric, mi se pare că ar fi o experiență interesantă să o filmăm. Trebuie să vorbesc cu ei să văd dacă mă lasă să filmez înăuntru și vreau să știu de la voi dacă v-ați uitat la așa ceva și vi s-ar părea interesant. Dar după ăla, gata, nu vor mai fi vloguri de mâncare, mai avem foarte multe de văzut în Kuala Lumpur și mai ales în Malaysia. Sperăm să se calmeze treaba cu virusul și cam asta a fost. Până în următorul, vorbim în comentarii. Pa! Lângă e mai frumos, pentru că așa cânt eu și e limba mea. A băut pastile de răceală și m-a nebunit. Deci merge pe stradă și că i-a Ia uite, fac ce mi-ai făcut în casă, da?
E nebună, mă. Un nebunit ăsta. Doamne. Hai că mă duc picioare. Copiii, nu beți pastile fără prescripție medicală, că ajungeți așa. Hai, bagi alea în ghiozdan odată să închid. Gata! Stai așa. Mai vrei ceva? Scot. Da, stai. Nu, trebuie să dau. Lipsește chestia. Ia măciuca. Măciuca aici, bagă camera aici și am închiriat. Pa!